Eu cred că mă aud acum, nu? Da. Bună ziua, vă mulțumim mult de tot că ați acceptat invitația noastră să participați la acest webinar pe care îl organizează echipa Școala Intuitext. Um, Numele meu este Emilia Paraschiv și coordonez echipa Școala Dacă Intuitext. am avut vreme și am umblat. Astăzi aș vrea să discutăm și să prezentăm o strategie pe care noi am construit-o în jurul învățării profunde și de durată. Și pentru că ea conține foarte multe elemente și este dificil de a spune în câteva cuvinte ce reprezintă această strategie, vă cer permisiunea de a-mi permite câteva minute de prezentare a acestei strategii, cu rugămintea să aveți răbdare cu mine. E atât de mult de povestit și încerc să fiu succintă și de aceea îmi permit această rugăminte, puțină răbdare, câteva minute cât să explic acest concept, strategia Școala Intuitext. În cele ce urmează, noi ne-am propus ca prin această strategie să ajutăm elevii și nu doar pe cei foarte buni sau pe cei buni, ci fiecare elev din clasă să progreseze. Și pe la mijlocul prezentării vin și cu date, cu dovezi științifice că această strategie ajută fiecare elev din clasă să progreseze în ritmul lui, dar cu rezultate foarte mulțumitoare. Începem cu ce este strategia Școala Intuitext, cum funcționează, dovezile cercetării pedagogice pe care noi am implementat-o începând cu septembrie 2025 și am finalizat-o în martie 2026 și care ar fi pașii ca să o aplicați începând de mâine. Evident, rugămintea va fi să ne spuneți părerea dumneavoastră, feedback-ul și dacă îndrăznesc așa o rugăminte foarte mare, ar fi să o testați la clasă, dacă e posibil. Să începem. Strategia Școala Intuitext, pe scurt, este o strategie de a-l învăța pe copil, pe elev, să învețe matematica cu accent pe gândirea matematicii. Nu doar să capete fluență procedurală, nu doar să știe să facă exerciții, ci să conștientizeze înțelegerea conceptelor pe care îi le învață. Dar să conștientizeze, nu să facă mecanic. Care sunt pilonii acestei strategii? Ar fi exersarea. Noi am pus accentul pe exersare prin trei tipuri de fișe. Toate cele trei tipuri de fișe, de fapt, au la bază două criterii. Să trecem prin taxonomia lui Bloom, de la amintire, reamintire, înțelegere, aplicare, analiză, evaluare și creare. Și aici o să subliniez că este vorba despre taxonomia lui Bloom revizuită de doi foști studenți de-ai dânsului. Și un alt criteriu care este foarte important și ajută foarte mult la adâncirea cunoașterii este un cercetător din Statele Unite, Norman Webb, care a venit cu conceptul de depth of knowledge, adâncirea cunoașterii. Pe scurt, docuri. Voi reveni asupra acestui aspect. Deci cele trei fișe ar fi înțeleg și aplic în viața reală, dar înțeleg real ce este noțiunea respectivă, analizez și evaluez, sunt alte procese ale gândirii pe care le exersăm, creez și îmi imaginez. 24,
Al doilea pilon, i-am spus MAM. Pe scurt, motivație, atitudine, metacogniție. Sunt instrumente, tehnici, metode prin care dezvoltăm motivația copilului pentru a învăța matematica, atitudinea lui față de această disciplină care pare arid, abstract, greu de înțeles și metacogniția. Și cred că dacă o să spun că ați observat la clasă elevi care au toleranță scăzută la frustrare, îmi veți da dreptate. Și dacă mai spun că lucrând cu aceste instrumente tehnici, veți observa că de la nici nu a citi cu atenție textul unei cerințe și deja punea mâinile pe bancă, la față, începea să plângă, nu știu, nu mă pricep, nu pot. După ce lucrează câteva lecții cu astfel de fișe, folosind și aceste instrumente de dezvoltare a motivației, atitudinii și metacogniției, veți ajunge să aveți niște elevi care, o nouă provocare. Ia să văd, reușesc? Cum reușesc eu să rezolv această sarcină de lucru? Sper că mă veți crede. Dar dacă nu mă credeți, eu o să vă arăt niște rezultate concrete. Cele 6 instrumente pentru dezvoltarea, a ceea ce noi am spus MAM pe scurt, pentru motivație, atitudine și metacogniție, sunt semaforul încrederii, carduri de strategii de rezolvare a unei probleme, obiectivele, 2 stele și o dorință, protocol de eroare, verificarea stării emoționale. Și acesta este al doilea pilon. Al treilea pilon al strategiei este reflexia. Întrebarea este: cum a gândit copilul rezolvarea unui exercițiu? Nu doar ce a răspuns copilul, e corect, e bine, ci cum a reușit să ajungă la rezolvare. Valorizarea greșelii ca sursă de învățare. Verificăm cum se simte copilul când lucrează la matematică. Și la sfârșit, evident, ceea ce dumneavoastră faceți de fiecare dată, rămânem în zona optimistă, pozitivă. Astăzi te-ai descurcat bine, mâine poți să te descurci și mai bine. Totul este să perseverezi, totul este să continui. Cum recomandăm o lecție tipică cu strategia Școala Intuitext? Am spus aproximativ 45 de minute pentru că diferă de la școală la școală. La unele școli 50 de minute, la altele 45. Predarea propriu-zisă, cum o faceți dumneavoastră foarte bine, exersarea cu fișele pe care le oferim noi în cadrul strategiei și folosind instrumentele din ghidul MAM și reflecția la sfârșit. Ce am învățat astăzi, la ce ne ajută și, evident, restul, tema pentru acasă, mesajul pozitiv pe care dumneavoastră le faceți cu siguranță la fiecare lecție. Intru puțin pe primul pilon al strategiei, aceste fișe de lucru. Prima fișă de lucru pe care noi recomandăm să o folosiți ca să exersați fiecare noțiune pe care dumneavoastră o predați, deci în cadrul fiecărei lecții de predare, este o fișă formată din 8 ite. Cei 8 ite sunt pe înțelegere, primii 4 itemi, accentul este pe înțelegere. Copilul trebuie să dovedească înțelegerea noțiunilor respective, să explice lui însuși, dar și colegului de bancă și chiar în fața clasei noțiunea respectivă, algoritmul de lucru, procedeul respectiv, etc. Ca apoi să treacă la aplicare. Iar aplicarea se face în următorii 4 itemi. Primul item este aplicarea strictă, un exercițiu strict. Da? Este un exercițiu în care el știe să aplice, fără nicio problemă, un algoritm. Nu știu, la adunare, de exemplu, cu trecere peste ordine. La itemul 2, deja el trebuie să identifice operația, cu ce operație lucrez. Ce îmi spune contextul sarcinii de lucru. Dar începând cu itemul 7-8, deci tot de aplicare sunt și 7-8, dar eu deja copilul îl scot din zona de confort. Adică nu mai este evident din sarcina de lucru că e vorba de operația de adunare. El trebuie să citească cu atenție textul
și să înțeleagă ce date are și ce îi se cere și să ia o decizie. Ce operație? De ce folosesc operația asta? Cum mă verific? Ultimul item, ultima sarcină de lucru, a opta, este de fapt de raționament extins. Este o aplicare folosind raționament extins. Mă duc dincolo de matematică. Este o sarcină de lucru în care eu folosesc noțiunea respectivă învățată în lecția respectivă la o altă disciplină sau într-o situație pe care cu siguranță o întâlnește în viața de zi cu zi. Recomandarea este ca la sfârșitul unității de învățare, ca să continui, când aveți orele acelea de consolidare, de recapitulare, să lucrați, să exersați cu item care necesită ca procese mentale analiza și evaluarea. Copilul să analizeze, să evalueze, să justifice, de asemenea să ia decizii și să creeze. Pentru că acesta este ultimul nivel, e ultimul proces prin care un copil demonstrează că operează cu ușurință cu noțiunile învățate în respectiva unitate de învățare. Astfel ajungem la o aprofundare treptată a gândirii matematice. Astfel ajungem la o învățare profundă, că e un concept care este cercetat din ce în ce mai mult de către pedagogi. Ce înseamnă să fac învățare profundă. Și o să vedeți din datele cercetării că nu e doar profundă. Nu e doar că extind raționamentul către alte discipline decât disciplina matematică, pentru că despre matematică vorbim astăzi, dar se poate aplica acest concept la toate disciplinele. Este și de durată. Veți observa că retenția este mai bună. Aici am un slide cu un exemplu de fișe de tipul înțeleg și aplic în viața reală și pornim cu ne reamintim, sunt prerechizitele de care avem nevoie ca să construim fundamentul pe care noi facem construcția învățării. Avem un exemplu ghidat, îl ajutăm pe copil să înțeleagă ghidându-l, ținându-l de mână, ca apoi să-i dăm drumul și să lăsăm pe el singur să lucreze. Și apoi începem să aplicăm, după ce el dovedește că a înțeles, să aplice în contexte cât mai variate, unele uzuale, familiare lui, dar crescând treptat către contexte noi, nefamiliare, atipice, care îl sperie. Dar ideea nu este să speriem copilul, ci să-l obișnuim cu situațiile atipice, pentru că până la urmă noi nu facem o învățare ca să o păstrăm între pereții clasei noastre, ci noi la un moment dat construim adultul care va fi mâine și el va fi un adult și se va duce pe stradă și va întâlni probleme atipice pe care el va trebui să aibă capacitatea să le rezolve. Asta înseamnă că noi formăm adulți funcționali. Un exemplu de fișă analizez și evaluez. Și aici accentul este pe procese de gândire de tipul analiză și evident evaluare, deci fac justificare și iau decizii. Și argumentez, de fiecare dată argumentez. Și regina, să zic așa, operațiilor mentale, crearea, creez. Folosesc ceea ce am învățat ca să creez, să inovez, să proiectez. Ce mai întâlnim ca pilon în această strategie? Vă povesteam despre ghidul motivație, atitudine, metacogniție, pe care cercetătorii din toată lumea le-au validat că ar fi cele trei dimensiuni care prezic performanța la matematică. Și aici am avea semaforul încrederii, cardurile de strategii, obiectivele SMART, 2 stele și o dorință, protocolul de eroare, verificarea stării emoționale și mai sunt și alte. Și acum îmi permite să dovedesc cu date că această strategie a funcționat.
și ce rezultate au fost folosind această strategie. Și o să vă povestesc în minutele care urmează că am făcut o cercetare care a început în septembrie 2025 și s-a terminat în martie 2026. Au fost 406 elevi în această cercetare, incluși în această cercetare, elevi de la clasa pregătitoare până la clasa a patra, deci am atins fiecare clasă. Mulțumesc celor 18 doamne profesoare care s-au implicat în această cercetare. În total 5 școli, 3 din București, o școală din Bacău și o școală din Piatra Neamț. Și am lucrat în această cercetare 2 unități de învățare. Grupul de cercetare a fost format din 13 cadre didactice care au folosit strategia SI cu dimensiunile, cu pilonii pe care vi-am prezentat, fișele de lucru și instrumentele din ghidul MA, motivație, atitudine, metacogniție, plus reflexia structurată. Grupul de control au fost 5 cadre didactice, câte un cadru didactic pe fiecare clasă, clasa pregătitoare 1, a 2, a 3 și a 4, care au lucrat așa cum lucrează doamnele învățătoare, de obicei, fără să avem intervenție cu strategia SI. Am măsurat cu teste inițiale la începutul fiecărei unități de învățare și cu teste finale, atât MAM, motivație, atitudine și metacogniție, cât și cunoștințele. Iar pentru prima unitate de învățare, la distanță cam în medie de 6 săptămâni, am măsurat retenția. Cât a mai rămas din ce au învățat copiii în unitatea de învățare respectiv. Ce s-a întâmplat? La sfârșitul primei unități de învățare, observăm că elevii care au fost în clasele cuprinse în cercetare, care au lucrat cu strategia Școala Intuitext, au avut o creștere la finalul unității de învățare, la testul de cunoștințe, o creștere cu 21%, plus 21%, față de plus 2% cele 5 clase cuprinse în clase de control. Și o creștere mare, de 9 ori mai mare, la clasele care au lucrat cu strategia Școala Intuitext. Ce am mai observat? Că la testul de retenție, cel pe care l-am dat în medie la 6 săptămâni, ne-am propus la 4-6 săptămâni, n-am reușit la 4 săptămâni. Majoritatea claselor din cercetare și din control le-au dat după 4 săptămâni, cam la 6. Clasele din cercetare au avut o retenție de 84,3% din 100%. Vorbim de 100%, ne raportăm tot timpul la maxim. În timp ce clasele din control, 77,5%. Deci o creștere de 6,8 puncte procentuale. Dar ce e mai important este că retenția a crescut dacă ne raportăm la finalul unității de învățare. Adică de la 78% a crescut la 84,3%, ce înseamnă că cunoștințele au rămas acolo, dar s-au și sedimentat, s-au așezat. Și oricum s-a operat în continuare cu ele, pentru că s-a continuat în unitatea de învățare următoare, care folosea ca prerechizite ce s-a învățat în prima unitate de învățare. Ce am observat la clasele tradiționale, scorul a scăzut. Dacă la testul final al unității de învățare aveam 78% aproape, a scăzut la 77,5%. Deci o mică scădere, dar este o scădere. Un alt indicator care a fost interesant și ne-a dat încredere că strategia Școala Intuitext aduce plus valoare. Ne-am uitat la câți elevi care erau sub media clasei la testul inițial au crescut peste media clasei la testul final de unitate de învățare. Și avem aproape 68% la clasele cuprinse în cercetare, deci 68% dintre elevii care la testul inițial, la începutul unității de învățare, erau sub medie, au ajuns să fie la peste media clasei
în testul final de unitate de învățare, comparativ cu aproape 43% la clasele de control. Asta arată că strategia Școala Intuit Text are o eficiență cam 1,6 ori mai mare și ajută mult elevii care pornesc, să zic, cu dificultate. Pentru că dacă e sub media clasei, să zicem că ești un elev care ai niște dificultăți la matematică. Să vă dau un exemplu de caz real. O clasă din București, clasa a doua. La începutul cercetării, media clasei la testul inițial a fost de 5,17 și foarte mulți elevi sub nota 5. Atitudinea față de învățare, bunicică, 7, 6,5, se poate evident mult mai bine, dar nu era dezastru. Pe parcursul unității de învățare respective, doamna învățătoare a lucrat cu fișele Înțeleg și aplic, Analizez și evaluez, Creez și imaginez, a folosit cardurile de strategii, semafoarele, obiectivele SMART, săptămânal a verificat starea emoțională a copilor, a accentuat pe cum gândim și nu pe cum răspundem. Și după 6 săptămâni, a predat unitatea de învățare respectivă, media clasei a urcat la 8,24. Deci o creștere de peste 3 puncte în doar 6 săptămâni. Cu un efect de Cohen, acesta este un efect care măsoară progresul și impactul variabile, în cazul nostru a fost strategia SI, asupra rezultatului. Deci 1,58 pe acest indicator statistic Cohen este foarte mare. De obicei, în cercetările pedagogice, dacă ai un 0,3, un 0,4, poți să fii bucuros. Ce arată acest exemplu? Că în 6 săptămâni timpul este suficient ca să vezi rezultate vizibile la clasă. Și că nu e nevoie să selectăm o clasă foarte bună. O clasă medie, poate chiar puțin sub medie, ajunge să crească foarte frumos pe parcursul a 6 săptămâni. Și că strategia noastră funcționează cu orice clasă, indiferent de nivelul ei și indiferent de unde pornește. Și a spune că putem replica, indiferent de clasă, putem replica acest model. Cum ne-am pregătit ca să folosim această strategie la clasă? Păi, în primul rând, ar trebui să ne creăm un cont pe platforma Școala Intuit Text, dacă nu există. Să selectați clasa ca să putem să oferim doar pentru clasa dumneavoastră și nu pentru toate clasele, că ar fi foarte greu să găsiți resursele de care aveți nevoie. Să adăugați elevii în clasă, care e un proces ce durează maxim 5 minute, pentru că efectiv faceți un copy-paste din lista dumneavoastră cu elevi și îi băgați într-un câmp și după care adăugați elevii și s-au creat conturile pentru toți cei 20-25 de elevi pe care aveți în clasă. Fac o singură mențiune aici că e important să puneți virgulă între prenume și nume sau nume și prenume, depinde cum îi adăugați dumneavoastră. Printați sau deschideți testul digital inițial, motivație, atitudine, metacogniție, printați posterul, protocolul de eroare, semaforul încredere. Testați inițial, le dați elevilor testul inițial, care dacă este print, îl printați pe hârtie, îl dați copilor, durează maxim 5 minute ca ei să completeze cele 7-8 întrebări din testul MAM. Dacă e digital, pur și simplu îl trimiteți copiilor, ei acasă în 5 minute completează pe telefon, tabletă, laptop, fiecare pe ce dispozitiv are și dumneavoastră primiți instant raportul cu cum sunt ei astăzi pe cele 3 dimensiuni, motivație, atitudine și metacogniție. Dacă dumneavoastră le-ați dat testul print, mai vă ia 10 minute să adăugați răspunsurile elevilor într-o fișă de notare, cum îi spunem noi, ca să putem să generăm raportul. Exersați la clasă cu fișele pe fiecare noțiune, iar la sfârșitul unității de învățare cu fișele Analizez și evaluez, creez și îmi imaginez. Folosiți instrumentele din ghidul MAP
Și la ultimul pas, testați la sfârșitul unității de învățare din nou MAM și respectiv testul dumneavoastră pe care îl aveți pentru de cunoștințe, pentru final de unitate de învățare și vedeți apoi rapoartele de diagnoză și progres, cum au evoluat elevii pe parcursul unității de învățare respective. Dacă dumneavoastră, și eu vă mulțumesc anticipat, veți deschide platforma și veți începe, sper eu, să vă uitați, să analizați și să testați strategia noastră, tot ce aveți nevoie, kitul complet, pachetul complet al strategiei este pe platforma Școala Intuitext. Acolo veți găsi fișele, instrumentele MAM, rapoartele, precum și o comunitate, pentru că fiind ceva nou, aveți poate nevoie și de puțin suport. Eu sper să vă oferim mai mult suport decât să nu fie puțin, să fie suficient. Așa că oricând, pe orice canal, puteți să ne trimiteți întrebări și noi vă răspundem sper eu, foarte rapid, în maxim 24 de ore. Și vreau să construiesc și o comunitate, un grup WhatsApp. Dacă dumneavoastră, colegul meu deja a pus în comentarii link către un formular pe care dacă dumneavoastră îl completați, putem și noi să generăm adeverința de participare la acest webinar. Dar dacă dumneavoastră lăsați și numărul de telefon, putem să vă adăugăm în această comunitate de pe WhatsApp și va fi mult mai ușor să comunicăm, să răspundem la întrebările dumneavoastră, să vă oferim suport atunci când este nevoie, să vă, nu știu, să menționăm că am urcat noi materiale pe platformă, adică să fim într-o comunicare mai facilă, mai ușoară. Înainte de a intra pe platformă, să vă arăt puțin ce avem pe platformă. Alături de noi sunt cel puțin două doamne învățătoare, nu știu dacă a intrat și a treia, care pot să vă povestească din experiența proprie cum au lucrat cu strategia noastră la clasă în perioada septembrie-martie 2026. Mirela, încep tu? Uh, Bună, dragilor! Întâlnirea cu strategia Școala Intuitext a venit într-un moment în care îmi doream tare mult să plec din învățământ. Am preluat elevii clasei pregătitoare după ce au făcut grădinița pe WhatsApp, este o exprimare personală, atunci când trebuia să fie copiii noștri la grădiniță în timpul pandemiei. Cursurile s-au desfășurat prin fotografii trimite pe WhatsApp. Prin urmare, simțul numerelor și rutinile zilnice au scăpat din atenția educatorilor și din atenția părinților. Începutul la de matematică a fost foarte dificil. Datorită faptului că lipsea simțul numerelor, aveam elevi care își numărau degetele de la o mână pe bărbie. Și țin minte, unul dintre elevi, îndemnat de mine să rezolve adunarea 5 plus 2, își numără degetele de la o mână și spune 1, felicitări, continuă 2, 3, 4, 5. Extraordinar, acum adaugă încă 2. 1, 2. Și perfect, care este suma? A luat-o de la cap cu numărătoarea. Erau doi elevi în clasă care știau să rezolve probleme cu o singură operație, 6 elevi care uneori alegeau adunarea în locul scăderii, alteori nimereau să aleagă adunarea, iar ceilalți care se uitau în fața obiectelor, prin manipulare rezolvam problemele și le era foarte greu să înțeleagă cum se desfășoară o operație și cum pot afla totalul dintre 10 meri și 3 peri, de exemplu. Ăsta a fost momentul în care m-am întâlnit cu strategia Școala Intuitext. Mai mult decât atât, din dorința mea de a cunoaște o cale care să ducă spre obținerea performanței individuale, ajung la o conferință în care speakerul ne vorbește despre învățare profundă. Acum 2 ani
jumătate, 3 ani, era un termen necunoscut mie. M-am gândit prima dată la taxonomia lui Bloom și am considerat că primele 3 etape, recunoașterea, identificarea și aplicarea, sunt pentru învățare de bază și gândeam eu că se poate face învățare profundă doar dacă am item de analiză, de evaluare și de creare. Și dorința aceasta a mea de a cunoaște mai mult despre învățarea profundă a făcut să-l întâlnesc și pe Norman Webb, care spune că se poate face învățare profundă pe fiecare nivel din taxonomia lui Bloom, inclusiv pe identificare. Dar atunci când ești îndrăgostit, știi că vorbești tuturor despre dragostea ta, atunci când ești preocupat de o problemă, la fel vorbim tuturor. Uite, așa am întâlnit grupul preocupat de învățare profundă din școala Intuitext. Am întâlnit fișele lor de lucru, am întâlnit ghidul și evident că l-am pus în practică. În primul an, în clasa 1, am avut șansa să fac parte dintr-o echipă care a pilotat fișele de lucru și asta a fost un prim pas pe care l-am desfășurat. Un al doilea pas a fost întâlnirea efectiv cu strategia Școala Intuitext. Am descărcat ghidul și l-am analizat. Al doilea pas a fost să listez ghidul și să afișez cardurile în fața tablei. Sunt întâmplător în sala de clasă, aceasta este sala mea de clasă deasupra, acolo unde sunt acum cardurile care îndeamnă la dezvoltare personală, erau cardurile de strategii. Și am discutat fiecare strategie în parte, fiecare card în parte cu elevii. Mai mult decât atât, am realizat câteva lapbook-uri. Un lapbook este o bucată de carton, un fel de cufăr cu strategii. Elevii și-au notat aici informațiile esențiale care îi sprijină în dezvoltarea personală și am notat fiecare dintre carduri. Sunt 8 carduri care ajută elevii să identifice o strategie în rezolvarea unei probleme. Mai mult decât atât, am și carduri care mă ajută în autovorbire, încurajare, autoîncurajare. Iar pe spate un protocol de eroare atunci când se întâmplă să am blocaj în rezolvarea unui exercițiu, strategia Intuitex vine și cu un protocol de eroare. Și fiecare dintre elevi are un astfel de lapbook care a fost considerat și este considerat un cufăr cu strategii. În momentul în care am nevoie de o strategie, deschid lapbook-ul și identific una dintre strategiile care se potrivește în rezolvarea situației problematice cu care se confruntă. Evident că au primit și carduri pentru semaforul încrederii. Fiecare elev are 3 carduri. La început, foarte des, ridicau cardul de culoare roșie și atunci știam să mă îndrept spre ei și să-i susțin pe elevi în identificarea unei strategii. Pe măsură ce am folosit cardurile, elevii au renunțat la cardul roșu, l-au ridicat mai mult pe cel galben, care înseamnă am nevoie de susținere, spre deosebire de cardul roșu care era blocat, am nevoie de susținere, de îndrumare prin întrebări, și cardul verde care spunea și transmitea ideea am încredere, am rezolvat, sunt pe punctul de reușită. Cardurile galbene au dispărut și ele în timp. Acum, dacă mai sunt 2-3 elevi care ridică uneori cardul galben, și evident că nu mai sunt eu persoana care merge înspre elevul care are nevoie de îndrumare, ci merge elevul expert, pentru că strategia Școala Intuitext i-a învățat pe elevi să explice, să justifice raționamentul care stă în spatele unui calcul simplu. 3 plus 4 este 7. Explică printr-un bilet prietenului tău de ce 3 plus 4 este 7. Și faptul că am pornit de la explicații și faptul că fișele pentru primele 2 niveluri din taxonomia lui Bloom au pași care îi susțin pe elevi să dea mai departe din priceperea lor și să povestească despre priceperea care stă în spatele rezultatului, asta i-a făcut pe elevi să se transforme din practicieni în experți. Și prin urmare,
Elevii care ridică cartonul galben sunt ajutați de cei care deja au ridicat cartonul verde și susținerea de la elev la elev este mult mai eficientă decât susținerea pe care o are profesorul față de elevi. Ce am mai făcut? Am listat fișele, la început le-am listat și apoi m-am prins că e consum de hârtie și de toner și am proiectat fișele începând de la primele două niveluri din taxonomia lui Bloom, așa încât să lucrez cu elevii. Au avut blocaje la testarea inițială, cred că mai bine din jumătate de clasă dintre elevi au plâns, pentru că lipsea încrederea în ei, familiarizarea cu termeni noi, cu exprimări noi, cu pași pe care practica noastră le-a cam evitat în ultima perioadă. I-a făcut să aibă lipsă de încredere și nu au fost doar ei cu lipsă de încredere, am fost și eu, pentru că nu simțeam că problemele care sunt în ultima fișă, de exemplu, în fișa specifică gândire extinse, sunt probleme de matematică și vorbeam la un moment dat cu doamna Tomaică, cu Emilia, spunându-i cum arată itemul ăsta, un item de matematică, pentru că nu văd numere, nu văd raționament matematic. Și vreau să vă spun că și mie mi-a fost greu să înțeleg ce înseamnă gândire extinsă, pentru că exercițiile dificile pe care le facem noi în clasă sunt de genul la suma vecinilor împătritului celui mai mic număr impar, adaugă descăzutul care este cu 3 mai mare decât ceva de genul ăsta. Și făceam până acum doar exerciții care, de fapt, pe taxonomia lui Bloom sunt de învățare de bază, adică recunoaștere și aplicare. Și exercițiile de gândire specifice, gândirii strategice și gândirii extinse erau nefamiliare și pentru mine și mi-a fost greu să înțeleg modul în care să-l susțin pe copil să gândească dincolo de cerc, să facă un pas în afara cercului și să găsească soluții așa încât să dezvolte gândirea strategică și extinsă. În timp, exercițiile au devenit familiare. E lejer să lucrez cu fișe de la școala Intuitex, pentru că lecția e 100% deja făcută, deja lucrată. Sunt specialiști care au gândit fișele, care le-au pus în practică, care au văzut capcanele și oportunitățile pe care le prezintă fiecare fișă. Prin urmare, am proiectat fișele și le-am lucrat pas cu pas, gândind împreună raționamentul, prima dată prin reproducere, memorare și acum a ajuns să fie un firesc explicarea raționamentului. Și timp de 7 luni, cât a durat experimentul, nu? Septembrie până în martie, nu știu câte luni sunt, nu le-am numărat exact, am ajuns să am elevi cu încredere în ei, folosesc, repet, din ce în ce mai rar cardurile galbene, foarte mulți carduri verzi care exprimă încrederea. În spate am mutat în timp cardurile din fața tablei, undeva pe o tablă laterală și în spatele meu aici este cufărul cu strategii și sunt pași pe care fac copilașii care ridică cartoane galbene. Primul pas este mă duc eu înspre tabla cu cufăr, unde am cufărul cu strategii, identific o strategie care se potrivește și dacă nu o identific, atunci copilul care are cardul verde ridicat se îndreaptă spre el să-l susțină, repet, cu explicații, nici de cum ia caietul și copiază sau hai că aici se face, asta e prima operație, asta e a doua operație. Au învățat să pună întrebări așa încât să îl conducă pe partener înspre identificarea unui raționament. Nu a fost simplu, rezultatele sunt spectaculoase pentru că de la nevoia aceea disperată a mea, repet, ideea de la început, doi elevi care identificau rezolvarea, 5-6 care ghiceau, nimereau modul de rezolvare și am avut șanse că la început doi era doar adunarea și scăderea, acum deja știm 4 operații, ar fi fost mult mai greu pentru ei. Am ajuns la copii care pot rezolva acum probleme cu 3 operații, cu 4 operații, până ajung la rezultatul solicitat de problemă. Vă încurajez să deschideți școala Intuitex, să vă faceți un cont și este lejer să lucrezi cu fișe care îndrumă copiii înspre identificarea raționamentelor și, într-adevăr, gândirea este una profundă, se duce învățarea de bază înspre învățarea profundă, pentru că vin și rezultatele în urma aplicării testelor, rezultatele de fidelizare care confirmă că elevii sunt pe un drum bun.
încredere, siguranță, gândire pozitivă, limbaj pozitiv, toate astea sunt instrumente puse la dispoziție de școala Intuitext. Nu știu dacă sunt întrebări specifice, n-am reușit să urmăresc chatul și dacă sunt, tare aș vrea să pot răspunde la ele punctual, așa încât să clarific situațiile problematice care apar. Mă ajută cineva, Emilia? A ridicat mâna doamna Tămășan, îmi cer scuze dacă e Tămășan sau Tamașan, nu-mi dau seama. Da, sunt. Uh, Întrebarea punctuală, vă rog. Nu am deocamdată nicio întrebare. Aștept întrebările celorlalți. Că am Mulțumesc. văzut că ați ridicat mâna și de aceea am zis Nu, am vrut să închid camera și am ridicat mâna din nu e greșeală. nicio problemă. Mulțumim frumos! Aș vrea să punctez și importanța reflexiei. Știți că reflexia, și știm împreună cu toții că reflexia este cel mai important moment din învățare și foarte rar o facem, poate că o facem noi personal, dar la clasă, ca moment de lecție, ca metodă aplicată, o facem foarte rar. Strategia Școala Intuitext marjează pe această metodă extraordinară de învățare. E, repet, cel mai important moment din învățare și am evitat multă vreme să-l fac, de când cu strategia Școala Intuitext fac reflexie și după fiecare exercițiu în parte, nu dar la final de zi, așa cum obișnuiam acum 2 ani, 3 ani să o fac. Câteodată o făceam la final de oră, acum o fac după fiecare exercițiu și o reflexie personală și cu privire la conținut și o reflexie personală cu privire la propria dezvoltare și se finalizează de regulă cu metoda 2 steluțe și o dorință. 2 steluțe pentru că da, mi-acord stele pentru că, uite, până acum îmi era neclar modul în care rezolvam o problemă, acum știu foarte bine care este protocolul cu identificare, avem pași foarte mult. Nu știu dacă e clar că se axează pe o cultură a predării și pe o cultură a învățării strategia, mai puțin pe o cultură a performanței sau pe o cultură a evitării, cum era la început. O cultură a evitării, nu ies la tablă, nu mă pricep, nu știu, n-am siguranță, am teamă de eroare. Acum în protocolul nostru, în regulile clasei, este una dintre reguli, este a greși, e normal. Nu e una, chiar e prima pe care o avem în regulile clasei. Și acum au încredere că pot greși, că eroarea este un pas din învățare și atunci își acordă steluțe pentru fiecare pas înainte pe care îl fac și dorința înseamnă că ei identifică în urma reflexiei, identifică nevoia personală pe care o au. O dorință pentru unii este să folosesc verde așa încât să identific cuvintele cheie care să mă ajute să. Pentru altul dorința e îmi doresc tare mult să cunosc un alt aspect care să mă ajute să-mi dea încredere și toate acestea sunt, eu le spun acum în general, dar în exprimarea copiilor sunt termeni specifici pe care îi pot folosi și această specificitate în reflexie îi ajută să identifice nevoia individuală și să lucreze la ea. Mă fac înțeleasă, să exprim clar gândurile pe care le am? Uh, Cred că da, fișele se pot Da, accesa fără se pot. abonament acum, Emilia. Da, se pot accesa fără abonament. După ce prezintă Mirela și mai este și doamna învățătoare Dinu, care poate să vină puțin cu experiența dânsei efective de la clasă folosind strategia SI, vă mai rețin după aceea 5-10 minute cât să vă arăt în platformă unde găsiți toate instrumentele, toate fișele și explicarea pașilor de folosire a strategiei SI. Profit de faptul că am intervenit, îmi cer scuze, Mirela. Avem o întrebare de la doamna profesor Mihaela Rusconi. Întrebarea sună așa: numărul întrebărilor nu ar trebui să fie egal în cele două situații. Nu mi-e foarte clar la ce situație faceți referire, dar dacă Cred că se referă la copiii din grupul de cercetare și grupul martor. Așa este? Intuiesc bine? 4, 8, 9. nu avem răspuns. Nu. Mhm. Da, da, ne-a răspuns că da. Noi avem clasă de control pentru fiecare nivel de învățământ, adică și când spun nivel mă refer la clasa pregătitoare, clasa 1, a 2, a 3 și a 4 și avem clase cuprinse în cercetare,
fie una, fie două. La clasa a doua au fost chiar mai multe pe nivel. Vă explic imediat și de ce. Pentru că tool-ul acesta informatic pe care noi l-am folosit pentru randomizare, pentru selecția randomizată a cadrelor didactice înscrise în cercetare, care să fie din grupul de cercetare sau care să fie și care să fie din grupul de control, așa a făcut selecția. Menționez că au mai fost doamne învățătoare cuprinse fie în cercetare, fie în control, dar care pe parcurs au renunțat sau au renunțat după prima unitate sau poate pe parcursul primei unități și nu am putut să le reținem ca parte din cercetare pentru că nu au trecut prin toți pașii și prin toate etapele cercetării. Ce ne bucură este că avem grup de control, clasă de control pe fiecare nivel. Adică nu am ratat niciuna dintre cele 5 clase ale ciclului primar. Deci putem tot timpul să comparăm cercetare versus control. Și statistic nu a fost un impediment, deci este corect din punct de vedere statistic ce s-a întâmplat. De raportarea e pe procent. Da. Și raportarea este pe Da. procente, da. Da. Au fost situații la început, recunoaștem, sunt elevi care se tem de matematică, dureri de stomac și plânsete. Acum au dispărut situațiile și ora de matematică a devenit plăcere pentru că învățăm și în perechi și în colaborare și ne folosim de experți pentru că am devenit experți practicieni explicând care este raționamentul din spatele fiecărui calcul. Mă gândesc că au renunțat colegile pentru că nu este simplu, este un efort. E un efort susținut, așa încât să îi coordonăm pe copii să meargă pe elevi, să meargă pe un drum al raționamentului, al gândirii profunde. Satisfacția reușită este una extraordinară. Copiii acceptă acum ora de matematică fără dureri de stomac, fără plânsete, pentru că, da, erau probleme de acest gen la început. Acum au dispărut și au puterea să exprime chiar și raționamente eronate, pentru că știu că a greși este normal și învățarea, greșeala este un context pentru învățare. Mai este o întrebare: cât durează cercetarea? Cercetarea s-a terminat, s-a finalizat. Ce ne dorim noi acum este, în măsura în care vă înscrieți, să zic așa, în a folosi gratuit, în a testa, în a încerca această strategie, în ultimul modul din acest an școlar, noi am urcat în platformă, imediat o să fac un share. Deci noi am urcat în platformă o secțiune numită Strategia Școala Intuitext, în care explicăm datele științifice care stau la baza acestei strategii, cei 3 pași ai strategiei, pregătirea lecției, și aveți link unde vă duceți și puteți să vedeți fișele pe care le puteți lucra la fiecare oră pentru fiecare noțiune. Pasul 2, cum puteți lucra la clasă, și pasul 3, celelalte 2 fișe care se folosesc la sfârșitul unității de învățare în orele de consolidare, recapitulare, analizez și evaluez. Doar dați click aici și intrați exact în în categoria fișelor respective. Am structurat ghidul metodic în care găsiți posterul cu protocolul de eroare. Numai puțin că mă încurcă ăsta aici. Găsiți semaforul încrederii. Doar să-l printați și să îl puneți pe banca fiecărui elev. De ce îl vedeți de 2 ori? Pentru că aici îl explicăm. Aici explicăm ce reprezintă semaforul încrederii, cum îl puteți utiliza, de ce să-l utilizați, când să-l folosiți, exemple de utilizare. Cardul strategii elevi. Strategii de rezolvare care să-i ajute pe copii pe partea de metacogniție, de exemplu, protocolul de eroare, să-l ai pe bancă și să înveți să-și gestionezi emoțiile, să-și gestionezi frustrarea că nu poți.
Avem alte carduri, de exemplu, să descompui o strategie sau să faci un desen sau să organizezi sau să estimezi și așa mai departe. Le printați și fiecare copil le are pe bancă și le poate folosi atunci când abordează o sarcină de lucru atipică, neobișnuită, nefamiliară, pentru că probabil acele familiare se aruncă din start, copilul știe că e la ora de adunare, e clar că ce are el de făcut sunt adunări. Un ghid de formulare feedback. Cu siguranță dumneavoastră știți să formulați feedback. Aici venim și noi cu niște exemple. Uh, pe pe a dezvolta, a recunoaște strategia și progresul, pe a-i oferi alegeri reale, adică el să aleagă, pentru că sunt cercetări care spun că dacă un copil începe să devină responsabil și are posibilitatea să aleagă atunci când învață, el e mai motivat, are o atitudine mai pozitivă, evident că alegerea libertatea aceasta este controlată de noi, are niște limite, ca orice ce este sănătos. Dacă nu ai niște limite, nu mai este sănătos. Și când vorbim de ecrane și când vorbim de foarte multe alte lucruri care nouă ne fac plăcere, dar trebuie să avem niște limite atunci când avem libertatea de alegere. Dacă nu ni le punem noi limitele, ni le pune doamna învățătoare. Um, Construim conexiuni și siguranță. O întreabă colegul ce a observat la pașii tăi. Hai să verificăm împreună cu metoda inversă. Explică-i partenerului cum a ajuns la rezultat. Și așa mai departe. Vă povestea și Mirela de 2 stele și o dorință. Și este explicat aici acest instrument, ce e modelul, recunoașterea structura instrumentului, steaua întâi, steaua 1, steaua 2, dorința, următorul pas. Mi-ar plăcea să explici mai clar, mi-ar plăcea să adaugi un pas de verificare. Ce mi-aș dori ca în următoarea perioadă tu să dezvolți? Obiectivele SMART, iarăși cadru teoretic, și aici vă povesteam de teoria autodeterminării a lui Deci și Ryan, oferind elevilor criterii clare de reușită, progres vizibil, măsurabil. Și acesta e un template pe care îl puteți afișa la tablă, astfel încât pe parcursul orei tot timpul să vă raportați la unde vrem să ajungem, la aceste obiective. Verificarea stării emoționale, de asemenea, odată explicăm cum verificăm starea emoțională, care este scopul, strategii de răspuns pentru săptămâna următoare și a doua oară, ce vedem aici, este instrumentul care este printabil. Dumneavoastră îl dați copiilor, copiii completându-l, bilețelul acesta de ieșire, este individual, completează fiecare copil, atât dumneavoastră cât și copilul conștientizează de fapt cum s-a simțit, dacă s-a simțit pregătit, cât de pregătit s-a simțit la ora de matematică, iar dumneavoastră aveți o diagnoză. Puteți să știți pe unde se află fiecare elev în ceea ce privește partea aceasta de motivare și de atitudine. Acum, vă povesteam că e important să adăugați elevii în clasă și spuneam că este foarte simplu. Vă duceți la elevi, adăugați elevii în clasă, iar aici, efectiv, luați copy-paste din lista dumneavoastră. Eu nu am acum o listă la îndemână, dar o să scriu Marinescu, virgulă, întotdeauna pun virgulă, Maria. Enter, Ionescu, virgulă, totdeauna pun virgulă, Georgiana. Adăugați elevii și elevii sunt adăugați acum în clasa dumneavoastră din platformă. Marinescu Maria, doar faceți click, că sunteți de acord să îi creați cont, la fel și cu celălalt cont. Ca să vă fie ușor să le dați user și parolă copiilor, descărcați datele de acces de aici și după ce ați descărcat, pur și simplu le printați, decupați și dați fiecărui copil user și parolă. Strategia SI, vă spuneam că are secțiune separată, că cuprinde ghidul MAM, fișele de exersare, testele MAM și rapoartele. Intru puțin la teste. Testele MAP, adică de motivare, atitudini și metacogniție, sunt în 2 variante. Sunt în variantă digitală și dacă dumneavoastră le trimiteți copiilor testul, aici doar să-l previzualizăm puțin să-l vedeți,
Copilul primește acest test în contul lui, intră cu userul și parola pe care le-ați decupat dumneavoastră din acel PDF și în 3 minute pe telefon el completează acest test și îl trimite către dumneavoastră. Toate datele acestea se varsă automat într-un raport de diagnoză și progres. Aici dumneavoastră trimiteți testul către ele, v-am dat doar exemplu. Dacă dumneavoastră nu vreți să le trimiteți testul digital, îl printați, îl găsiți aici în format tipărit, îl descărcați și după aceea îl printați și îl dați fiecărui copil. Copilul îl completează în 5 minute, nu durează mai mult, că pur și simplu bifează. Și dumneavoastră, aici va lua vreo 10 minute din timpul dumneavoastră, pentru fiecare elev veți completa răspunsurile lui. Deci acum l-am luat pe Andreescu. Numai puțin că nu reușesc să fac din cauza faptului că îi share de ecran. Așa. Și la Andreescu copilul a scris la prima întrebare că îi place foarte mult, la a doua că îi place nu știu ce, deci efectiv ce a scris el pe hârtie, ce a completat el pe hârtie, completați dumneavoastră, salvați evaluarea și continuați cu următorul elev. Ce obțineți? Obțineți rapoartele pe care le găsiți și în această pagină. Raportul, de fapt, arată progresul, să sperăm progres și nu regres sau menținere, pentru fiecare elev. Testul anterior m-am pe atitudine, motivație, metacogniție și global. Am aici 2 elevi cu progresie, cum au progresat pe fiecare componentă. Media anterioară, media curentă pe fiecare componentă. Concluzii, observații și puteți să și printați. Dacă vreți să apară în portofoliul dumneavoastră sau vreți să le discutați cu elevii sau cu părinții, sunt decizii pe care dumneavoastră le luați. Rapoartele acestea le găsiți și pentru cunoștințe. Totul este să completați fișa de notare sau să le dați fișe digitale sau teste digitale și atunci veți găsi pentru fiecare elev, în cazul ăsta am 2 elevi aici, este un cont de demo, dar puteți să aveți pe toți cei 20 din clasă. Puteți să știți cum stă fiecare elev pe fiecare competență specifică în parte, dacă are progres, regres și așa mai departe. Rapoartele pot fi și printate și le puteți adăuga în portofoliu sau să le discutați cu părinții sau... Un minut. Vreau doar să vă spun care este fundamentul teoretic. Probabil am tot explicat pe parcursul prezentării. Am tot vorbit de Bloom. Este vorba de taxonomia lui Bloom revizuită de Anderson și Krathwohl. Sunt foști 2 studenți ai lui Bloom care au actualizat taxonomia originală din 1956, au trecut de la substantive la verbe active și au mutat creare pe nivelul cel mai înalt. Deci cele 6 niveluri din Bloom revizuit pe care noi construim fișele sunt reamintire, înțelegere, aplicare, analiză, evaluare și creare. Ce măsoară tipul de gândire cerută unui elev, de la memorare la creare. Iar v-am tot povestit de aceste docuri, depth of knowledge, adâncirea cunoașterii, pe care Norman Webb le-a adus în atenția noastră prin cercetările sale. Dânsul în 1997 a avut nevoie de un instrument care să verifice dacă un test chiar măsoară ce pretinde că măsoară. Și nu măsoară, nu testează dificultatea, ci adâncimea gândirii cerute. Și cele 4 niveluri, DOC 1 reamintire, DOC 2 discutând de abilități și concepte, DOC 3 gândire strategică, iar DOC 4 este raționament extins către alte domenii decât domeniul în care am învățat noțiunea respectivă, adică de la matematică extind către alte discipline. Nu măsor dificultatea exercițiului,
ci cât de profund trebuie să gândească elevul. Dacă au mai apărut întrebări, eu n-am reușit să citesc comentariile. Cred că o pot ruga acum pe doamna profesoară Dinu să ne ajute cu un feedback, pentru că dânsa a lucrat alături de noi cu strategia SI în această cercetare și eu le mulțumesc tuturor cadrelor didactice care s-au implicat în această cercetare, le sunt profund recunoscătoare, fără ajutorul dânselor nu am fi reușit să validăm această strategie. Bună seara! Din dorința de a veni în sprijinul elevilor mei, am ales să intru în acest proiect, Strategia Școala Întâi Text, și într-adevăr am avut sprijinul doamnei Emilia și am colaborat foarte mult cu colega mea Mirela. Într-adevăr, la început au fost provocări, însă elementul de noutate mi-a atras oarecum atenția și am zis hai să vedem ce presupune și ce e de făcut ca să pot fi, să vin în ajutorul colegilor, că da, matematica e greu de înțeles. Așa că pentru început, ca o provocare de început, au fost timpul și efortul personal pe care a trebuit să-l fac. Timpul pentru că înainte de a lucra cu elevii fișele, era nevoie de să le citesc eu înainte acasă, Sau în funcție de analizele de la inimă. Spuneam că timpul, înainte de a lucra cu elevii fișele, trebuia să mă gândesc eu la exemple posibile pentru fiecare sarcină, să găsesc eu explicații, să găsesc eu justificări posibile. Da, așa mi-a zis. Care e metoda mai ușoară și de ce? Care e afirmația corectă și să văd indiciile care mă conduc acolo, să gândesc jocuri cu numere, ca să văd, să fac mai ușor feedback-ul elevilor și să pot ghida în acest sens. Și corectarea fișelor, cât și înregistrarea rezultatelor au necesitat timp. În al doilea rând, o altă provocare a fost că am ieșit din zona de confort, pentru că a trebuit să descifrez fiecare item în parte, pentru că formularea e oarecum diferită de, cum spunea și Mirela, de formulările care sunt în manual și cu care noi suntem obișnuiți. A trebuit să descifrez rutinele, să le lucrez cu elevii și instrumentele pe care Emilia le-a prezentat. Dacă la început timpul de lucru pe rezolvarea fișelor în clasă a necesitat mai mult timp, cu cât copiii au intrat oarecum, s-au familiarizat, au intrat într-o rutină și s-a micșorat timpul și reușeam să mă încadrez ușor într-o oră de curs. Însă toate aceste eforturi au dat rezultat, că au apărut, am văzut ușor și beneficiile și întăresc cele spuse anterior. Elevii au început să aibă încredere în sine la matematică, să le crească motivația și interesul. La început spunea, păi nu știu de ce fac matematica, că așa vor părinții, nu știu exact de ce, erau tare nedumeriți, că așa vrea doamna, de dragul doamnei fac matematică, învăț matematică. După care, greșeala este profesorul meu, un slogan foarte puternic, din greșeli învăț, cum spunea și Mirela. Aceste formule i-au făcut să nu se mai teamă că o să greșească și nu contează, sau să găsească metoda potrivită care să-i ajute. Adică atunci când am un eșec, nu mă demobilizez, exersez, perseverez până ajung la rezultat. Și au devenit mai implicați în toate activitățile de la lecție și la celelalte obiecte. Un alt punct, de ce le place cel mai tare, mulți le plăceau să lucreze în echipă
și să pună în practică colaborarea, și asta îmi cer să facă tot mai des, deci activitate de echipă care e destul de complicată, că sunt multe lucruri de luat în considerare, deci unele sarcini lucrându-se în echipă, ei au dorința și acum să lucreze în echipă. Deci le place tare mult. E unul dintre motivele pentru care își doresc să lucreze probleme, să lucreze exerciții, să lucreze fișe, poate mai complicate, că se ajută unul pe altul și lucrează în echipă. A crescut empatia față de cel care greșește. E normal să greșești. E un pas spre învățare și, cum zicea și Mirela, merg și la fel cu creionul. Noi ridicăm creionul roșu, creionul verde, creionul galben. La fel se ajută, se sprijină reciproc, fără să fie nevoie să intervin eu de fiecare dată. Aceste fișe lucrate mi-au oferit mie și elevilor calitate mai bună a explicațiilor. Am reușit să le explic mai bine unele concepte, unele noțiuni, să mă fac mai bine înțeleasă, să pun accent pe verbalizare orală, să explice de ce lucrăm într-un fel sau un alt fel, să explice pașii de rezolvare, să facă desene, să explice un desen. Deci explicațiile au devenit mai cu folos. Leagă teoria cu practica, adică toate conceptele astea nu sunt doar așa, că au o concretizare în viața reală. În ce fel îi ajută matematica? Și ei sunt provocați să găsească exemple și e un fel de a crește motivația pentru ora de matematică, că ce învățăm aici în clasă aplicăm în viața de zi cu zi, cu declanșarea reflexiei personale. Vorbea și Mirela de reflexie, iar e un punct foarte bun. Ce îți părea simplu sau cum ai reușit să rezolvi problemele care au apărut. Tot felul de întrebări, reflecția sub diverse forme, este tare importantă să fie folosită și la ora de matematică. Da, au o grămadă de beneficii. Elevii au devenit mai rezistenți la frustrare. Cred că n-am găsit cuvântul potrivit. Da, deci numai beneficii. Dacă le vorbesc, hai să mai lucrăm o problemă, două suplimentar. Gata, toți, nu e unul care să comenteze, dar nu vreau, dar de ce, sau să se sustragă într-un fel. Deci chiar își doresc orele de matematică, sunt o plăcere. Ei își doresc și au multă răbdare să analizeze, să gândească, să vină fiecare cu varianta și chiar dacă, nu știu, fiecare găsește variantă diferită, este acceptată de ceilalți atâta vreme cât îi explică pas cu pas, adică o problemă se poate rezolva în diferite moduri și explicația susține foarte bine rezolvarea și deschiderea aceasta, receptivitatea față de nou, iar este un plus. Mulțumesc Emiliei pentru sprijin și mulțumesc Mirelei pentru sprijin și colaborare. Noi ne consultam una cu alta și schimbam mereu idei și experiențe ca să reușim să aducem rezultate cât mai bune în sala de clasă. Vă mulțumesc pentru atenție. Vă mulțumesc și eu mult de tot. Au fost foarte multe întrebări dacă vă puteți înscrie la cercetare. Noi am finalizat cercetarea, ne bucurăm de rezultate, sunt foarte frumoase. Vă rugăm să intrați pe școalaintuitext.ro în secțiunea Strategia SI. Acolo sunteți ghidați, sperăm noi, pas cu pas, ce trebuie să faceți ca să folosiți această strategie la clasă, începând de mâine sau de luni sau de când considerați dumneavoastră. Aveți acolo toate instrumentele, toate fișele de lucru pentru ultimul modul din acest an școlar. Ce mai lipsește, noi le urcăm oricum în următoarele zile, adică suntem pe ultima 100 de metri, dar nu lipsesc lucruri care vă trebuie să începeți astăzi.
să lucrați cu strategia SâI, exagerez, evident, nu astăzi, ci când, când luați dumneavoastră decizia. Um, Vreau să fim foarte aproape de dumneavoastră. Este dorința noastră cea mai puternică. Asta înseamnă că oricând ne puteți scrie pe adresa de e-mail contact@școalaintuitex.ro. Vă rog să lăsați datele dumneavoastră, numărul pentru adeverința că ați participat la această cercetare. Am trimis acum formularul pe care trebuie să-l completați și colegii mei vă vor trimite adeverința, dar tot în cadrul acestui formular există ultima secțiune în care, dacă dumneavoastră sunteți de acord să faceți parte din comunitatea Școala Intuitex de pe WhatsApp, unde comunicarea e mult mai facilă și poate nu reușim să vă răspundem imediat cum a scris dumneavoastră întrebarea sau cerința dumneavoastră, dar promitem să răspundem mult mai repede. Noi mai stăm cu telefonul în mână și după program, așa că suntem pe fază. Am vrea să putem comunica ușor, rapid și să fim alături de dumneavoastră atunci când aveți nevoie de ajutorul nostru, de suportul nostru. Orice feedback ne ajută să facem mai bine. Orice dificultate pe care ne-o comunicați ne ajută să îmbunătățim acel aspect al strategiei care creează dificultate. Orice problemă pe care o întâmpinați atunci când adăugați elevii în clasă sau atunci când completați răspunsurile elevilor în fișa de notare dacă ați decis să lucrați cu varianta print. Oricând ne scrieți fie pe WhatsApp, în comunitatea pe care o creăm, fie pe e-mail și noi promitem să răspundem într-un timp cât mai scurt. Orice întrebare, vă rog, formulați-o, scrieți-o și noi vom răspunde la acea întrebare. Orice feedback. Puteți să ne și Adică vă rog, dați-ne feedback negativ, că un feedback negativ înseamnă că e o problemă pe care noi trebuie să o rezolvăm și dacă o știm, noi vă mulțumim frumos că ne-ați spus respectiva problemă ca să putem să o rezolvăm. Mulțumesc mult de tot că ați participat la acest webinar. Îmi cer scuze pentru emoții. Sunt emotivă, dar sper din tot sufletul să lucrăm foarte aproape începând din această seară, că deja este seară. O seară frumoasă și multă baftă. Și sper din tot sufletul să folosiți strategia pe care noi o propunem. Și să aveți elevi fericiți la orele de matematică. La revedere!